Încet, încet că vărsați ciorbica. Încet că vărsați ciorbica. Lasă pâine, lasă pâine, lasă pâine. Hai, începem cu ciorbica. Uite ce ciorbica avem noi aici. Uite ce ciorbica avem noi aici. Fața la copii. Să vezi și tu copii. Așa, Alexandru, pune pâinea la loc. Ia uite la el, de ce umbli? Ce faci? Ne culcăm? Ne culcăm? Nu ne culcăm. Mâncăm, nu ne culcăm. Gata, Răzvan, ești gata. Ne culcăm pe urmă împătuți sus? Zi, ne culcăm pe urmă împătuți sus? Ciorbica! Așa. O face de asta cu mine. Nu știi cine e Liza? Hai, cască ceva. Hai un pic la botică, niște bune. Poftă bună. Ia uite copiii cum mănâncă. Ia stai așa, că simăm tactica cu tine. Ia uite copiii cum mănâncă. Ia să vezi. Cu avioane, cu de-astea? Ia să vedem. Nu? Bine, atunci mâncăm elegant și civilizat la măsuță. Atenție că doar gustă prima dată. Am înțeles. Uite, un video. Uite. O lăsăm acolo și Alina, aprinde becul, te rog. Amândouă. Și ciorbă. Cum e cerbița? E mai bună ca al mamei? Luca, să nu bine ca să ne... Luca. Mai vreau pinică. Nu, Alina, așa. Mi-e drag de copil. Bine. Te rog frumos să mănânci. Să nu te văd, să nu te aud. Hai. Dar mai e bună. Foarte. Lasă. Da? Claudiu, Corina. Corina? Ah. Vino pe scări. Da. Nu, te sechestrăm aici. Da. Treci la calculatorul de jos. Răzvânând, hai stai și tu acolo, da? Hai, da? Am aranjat pădutul, da? Îl deranjăm pe David. Da, mă rămân și pe mine, mă. Te-am filmat, bani.
Nu ți ajunge mămica pe care o ai. Nu te mai băga așa pe la mine prin gură, că... Ia uite ce trage de el să se joace cu el. Ochelarii. Ochelarii, să nu spună mâna pe ochelari.